Importanța eșecului pentru obținerea unui viitor succes. Cât de important este acest pas? Cât de important este ca un antreprenor să treacă și prin eșec pentru a înțelege și a aprecia succesul? Este cel mai important. Cred că aici ar trebui să ne dăm voie să ne educăm mai mult. Simt că lipsește o cultură în direcția aceasta. De ce? Pentru că atunci când pornești pe un drum către un obiectiv, e foarte important să-ți dai voie să înțelegi și să crezi că eșecul merge împreună cu succesul, că sunt prieteni, că nu pot să fie separați unii de ceilalți. Dacă mi-aduc aminte de începuturile mele, mentorii mei îmi spuneau: du-te mai repede, fă primul pas, să greșești, eșec, ca să vină apoi să avem ce îmbunătăți. Deci, dacă nu greșești, tu nu știi unde ești și ce ai de făcut. Nu aș vrea să se înțeleagă că încurajez greșeala intenționată, nu la asta mă refer, ci la faptul că atunci când pleci la un drum, tu n-ai de unde să știi să fii bun de la început. Și dacă tu ești perfecționist și nu începi pentru că nu ești suficient de pregătit, e ca și când nu mă duc să conduc până ce în capul meu nu știu să conduc perfect. Păi nu o să știi niciodată să conduci perfect. Dacă nu conduci efectiv. Efectiv, o să faci greșeli și o să-ți dai voie să devii mai bun.